Dumnezeu să binecuvinteze orice suflet. Și credem că Domnul ne va binecuvânta cu atitudinea noastră să fim într-un singur gând și cred că Domnul ne va ajuta. Mărire ție, Doamne. De aceea venim în casa Domnului, de aceea venim să fim în prezența Lui și dorim să fim cu toții una în Hristos. Doamne ajută! Amin. Că suntem una în Hristos, nu există nicio rivalitate, spunând. Un singur lucru există bun și numele bun este numele Lui Dumnezeu Pădăvesc. Mărire ție, Doamne. Glorie ție, Doamne. Și dacă Domnul e bun în această după-amiază, dorim ca bunătatea aceasta, când spunea din versetul 8 din Psalmul 34, gustați, noi suntem oameni care vrem să mergem până la capăt. Fie că sunt evenimente grele pe pământul acesta, Biblia spune că pe creștin, nu vreo religie, nu vreo confesiune, pe creștin nimic nu-l poate despărți. De ce? Aleluia! De dragostea lui Hristos. Mărire ție, Doamne! De ce dragostea? Pentru că tu ai relație cu ea. Mărire ție, Și de ce Doamne! ai relație cu ea? Pentru că te temi de Domnul. Și n-ar vrea să intru într-o altă atmosferă a cuvintelor, să înțeleagă frații altceva sau surorile. Dar nu uitați un lucru. Oamenii care vor să aibă o sfințenie perseverentă, va trebui să se teamă de Domnul. Pentru că ochii Domnului sunt în pretutindenia acestei țărâni, să zic. Pentru că există țărână pe pământul acesta și poate să fie în Germania, în România și oriunde ai fi și te-ai putea să te gândești, Doamne, să rămân în voia Ta, eu trebuie să știu că ochii Tăi sunt pretutindenea. Și atunci când ochii Domnului sunt pretutindenea, Domnul vede viața noastră, cum trăim față de aproapele noastre. Mărire ție, Doamne! Minunate cuvinte să spunem. Aleluia! Și mi-au străpus Duhul. Și nu cuvintele, urmăriți-mă ce vreau să spun. Nu cuvintele de acum 30 de ani, că se spunea la predică, în încheierea predicii, se spunea că astăzi mă întreabă Domnul, ce-i cu mine? Pentru că când va veni Domnul, nu se mai mă întreabă de 30, de 40 de ani. Mă întreabă astăzi. Și au zis ceva remarcat cuvântul acesta. Când în Psalmul 103 spune așa, și urmăriți-mă, binecuvintează suflete pe Domnul Și nu uita niciuna din ele. și eu pot să zic, binecuvintează bărbuleștul pe Domnul. Și știți cum se poate binecuvânta pe Dumnezeu bărbuleștul? Când am început cuvintele să fim uniți în același gând. Mărire ție, Doamne! Nu avem cum să avem gânduri împărțite, pentru că aici când venim, venim în prezența lui Dumnezeu. De aceea credem că dacă frații ne slujesc, dacă frații sunt ascultători, aici am spus că nimeni nu este bun, bun este Domnul. Și tot ceea ce vom face de fiecare dată, fie că este o cântare, fie că este un mesaj de îndemn scurt, puțin mai lung, că este o predică, că este cântare de laudă, noi trebuie să facem totul ca pentru Domnul. numele lui Dumnezeu. Aleluia! Binecuvântat să fie El. Amin. Amin. Și urmăriți ce spune. Binecuvintează suflete pe Domnul. Și acum durerea s-a apucă în inima mea. Și se poate ridica o întrebare pentru fiecare dintre noi. Și tot ce este în mine, nu uitați că în cuvântul lui Dumnezeu spune în Luca 1:37, căci niciun cuvânt, până am să le citesc versetul în întregime, niciun cuvânt, urmăriți-mă, niciun cuvânt nu este lipsit. De ce? De slavă de lui puterea lui Dumnezeu, binecuvântat să fie El. Mărire ție, Și Doamne! atunci Dumnezeu are o pretenție la mine, la tine, la noi toți. Că dacă tu îl binecuvânți, tu trebuie să știi că Domnul e Sfânt. Și că n-am pus să-L binecuvânt pe acest Dumnezeu, că știu că El e Sfânt. Și dacă El e Sfânt, tu trebuie să fii Sfânt. Mărire ție, Doamne! Aleluia! Binecuvântat să fie numele Domnului. Și că știu că trebuie să fim sfânt, mă opresc. Te oprești. Ne oprim. De unde? De la cuvintele rele, de la părfe, de la judecată. Ne oprim. Pentru că știu că într-o zi trebuie să mă întâlnesc cu El. Trebuie să te întâlnești cu El. Care e ziua ta? Două lucruri nu știu omul. Când se naște Când va muri. și când moare.
Și atunci îmi puneți întrebarea. Mă apropii de încheiere. Care este omul care vrea să aibă zile fericite? Știi cine? Omul care frica Evangheliei. Aleluia. Este totdeauna în viața lui. Întotdeauna îl voi respecta pe aproapele meu. Ajută-mă, Doamne. Cu teama să mă apropii de Vreau El. să fac asta, Doamne. Că n-am cum să mă apropii de Dumnezeu dacă nu Aleluia. respect pe El. Și atunci oamenii vor vedea că noi suntem copiii Domnului. Doamne, ajută-ne la asta. Lăudați să fie Domnul. Lăudați să fie Domnul. Amin. Nu știu dacă voi înțelegeți ceva greșit că mă apropii de încheiere. Într-o cântare de laudă spune așa, și auziți, vă rog să mă urmăriți. Eu cred în vindecările, Devin. dar ce acolo există? Scrie anii că numai în acum 30 de ani, 50 de ani, Dumnezeu vindecă în orice moment. Aleluia. Amin, Doamne. Și dacă vrei ceva în această rugăciune, aș vrea împreună cu tine. A vrea cu toți să le vindecă Dumnezeu familia. Amin. Ascultați-mă de dragul Aleluia. acestei Evanghelii vorbesc. Adică vreau să mi se răcorească Duhul în familia mea. Tu n-ai vrea lucrul acesta? Amin, Și Doamne. anume ce? Să vindecă Dumnezeu familiile noastre. Pentru că luptele care se dau Mărire astăzi, ție, să facă Doamne. în familie se dau. Vă rog, nu mai vă uitați la frații, că unul mai spune cuvânt de altul și alta. E când soția ta, soțiile noastre, copiii noștri, n-au o relație curată cu Dumnezeu. Binecuvântat să fie numele Domnului. Aleluia. Binecuvântat să fie numele Domnului. Mărire ție, Doamne. Auziți ce spune? Haideți să ne ridicăm în picioare noastre să vă de încheiere. Și urmăriți-vă ce spun. Cine este omul? Și puneți numele, te rog, în acest verset. Puneți numele, te rog din toată inima mea. Te implor în numele Lui Iisus. Cine este omul? Care dorește. Cine este omul care dorește Aleluia. viață? Mărire ție, Doamne. Și omul care dorește viață, el nu mai trăiește în păcat. El trăiește în sfințenia lui Dumnezeu. Mărire ție, Doamne. Binecuvântat să fie Domnul. Aleluia. Binecuvântat să fie Domnul. Mărire ție, Doamne. Care e viața sfântă? Că trăiești în voia Lui, cuvântul Lui, zi de zi. Binecuvântat să fie Hristosul. Mărire ție, Doamne. Iubiții Domnului și pune întrebarea împreună cu biserica. Cine este familia? Care este familia? Cu toate familiile din Părculești, Dumnezeu să-i mântuiască. Amin, Doamne. Dumnezeu să-i salveze. Amin, biserică? Amin, Doamne. Cine este omul care dorește viața și vrea să aibă parte de zile fericite? Zice, ferește-ți limba de rău Aleluia. și buzele de cuvintele jurătoare. Eli Spune, depărtează-te de rău. și fă binele. Mărire ție, Doamne. Au, să încheie versetul. Aleluia. Să încheie versetul. Caută pacea oricine fie din biserică. Vă știți că fără pace noi nu vedem pe Iisus? Da, Doamne, așa. Fără pace. Cine vrea să aibă pace? Nu răspundeți repede, că ne greșim. Unii pe alții în mintea noastră. De fiecare dată au spus-o pe unde m-a dus. Unii alții îmi spune amin repede, dar nu este drept. Pentru că când ești pe ușa aceasta, Dumnezeu te va întreba că ai spus în inima ta că vrei pace. Și știi care e pace? Să iubești pe aproapele tău. Aleluia. Binecuvântat să fie Domnul. Mărire ție, Doamne. Binecuvântat să fie Domnul. Amin. Cine vrea să aibă parte de zile fericite? Cine vrea? Aleluia. Cu toți? Haideți să ridicăm mâinile cu toți către cer. Mărire Mărturie. ție, Doamne. Și Domnul să binecuvinteze orice familie. Să fie pace în toate casele. Amin? Amin. Ne rugăm Domnului și nu uitați, ne rugăm și pentru Tudorică. Că Dumnezeu are ultimul cuvânt. Pentru Mani să ne rugăm. Putem să ne rugăm de pe acum.